Nu te lăsa de fumat că te îngrași. Hai să dărâmăm acest mit. Dă-mi un like și un follow dacă vrei să te lași de fumat fără stres și mai ales fără să te îngrași. Sunt o nefumătoare fericită de peste 15 ani. Când am înțeles că eu nu am renunțat la nimic, ci doar mi-am câștigat libertatea, am înțeles ceva esențial. Am scăpat de frica de a nu face față situațiilor stresante fără țigară. Diferența dintre un om liber și un dependent este doar în mintea lui. Scrie-mi și tu în comentarii de ce ți-e cel mai frică la gândul că te lași de fumat. Pentru că dacă tu crezi că renunți la ceva, vei fi tentat să-l înlocuiești cu altceva, ca de exemplu cu mâncare, mici ronțăieli. Chiar crezi că trebuie să înlocuiești țigara cu mâncarea? Aici apare problema îngreșării. Senzația de foame după ce te lași de fumat este doar lipsa de nicotină. Corpul îți dă niște semne. Este dependența ta care cere ceva nou. Aici intervine mentalul. În loc să reacționezi imediat, automat și să-ți iei ceva de mâncare, oprește-te și gândește, oare chiar mi-e foame? Sau doar îmi lipsește țigara? Nu mai hrăni micul monstru care cere nicotină. Pentru că tu n-ai pierdut nimic, ai câștigat libertate. Dacă eu am reușit fără să mă îngrași, vei reuși și tu. Salvează și distribuie acest videoclip și revină la el atunci când crezi că ți-e foame. Ai datele mele în bio.